Ciao, sunt Marlen de la Săburi Urbane, m-am reîntors cu ocazia sărbătorilor și ca să vă arăt cum puteți face și voi un platou fel de minunat ca acesta cu brânzeturi și mezeluri, un charcuterie board, cum este cunoscut. Și veți vedea cât de ușor este, pentru că totul depinde de cum doriți dumneavoastră să arate, dar și de ce aveți materie de brânzeturi și mezeluri. Așa că haideți să vedem cum am ajuns aici. Bun, haideți să trecem întâi peste ingredientele auxiliare pentru platouri de brânzeturi și mezeluri maturate. Tot ce este aici, asta este interpretarea noastră, e la alegere, puteți să vă jucați tot felul de variațiuni. Vom începe întâi cu fructele. Avem aici niște pere, mere, struguri, din nou, la alegere pot fi albi, roz, negri, sigur. Mandarine, clementine, fructe uscate. Noi aici avem caise uscate și smochine, sunt moi foarte faine. Afine, iar aici avem o turtă de smochine uscate cu migdale. Noi putem să avem din Olanda, dar se găsește la Lidl, am văzut. Și de curmale cu nucă, cred că. Asta e perfectă, e o chestie comprimată de fructe uscate, exact pentru platou de brânzeturi. Nu știu ce mai avem aici, chestii uscate, de cronțănit pe lângă, ce să punem? Avem aici nucă, nucă, mixuri de alune cu alte fructe uscate, grisine. Cred că de două feluri grisine, astea sunt așa mai subțiri, unele mai grosuțe și cu ceva semință, cred că sunt grisine cu semințe, da? Alea-s bruschete, crackers simpli, da. Chiar și biscuiți. Biscuiți sărați, tocmai cu brânză, puteau fi și simpli. Și arată și alea bruschetele. Bruscheta, da. Vă jucați bine, bazându-vă și pe ce aveți pe platou. Exact. Și pâine putem pune, felii de pâine și dacă e pâine integrală sau așa e și mai fain. Pâine de casă. Hai că vă prezentăm imediat și vedetele, carnetul și brânzetul. Bun. Acum haideți să vedem cu ce brânzeturi vom lucra. Din ele vom alege, Marli, că nu e obligatoriu să le punem pe toate. Da. Numai lumea să înțeleagă cam ce gen se pune, că s-ar putea nici să nu le placă toate felurile tuturor, nici să nu le aibă. Și atunci aș zice, cum le împărțim în categorii, nu? Ce avem aici? Categoria brânzeturi tari, brânzeturi cu mucegai nobil alb sau albastru. Și de aici vin unele așa moi, cum e asta Tom, le astea le luăm noi pe rând după aia, ca să le vedeți bine. Și brânzeturi proaspete, oarecum, de capră sau rulouri. Dar o să vedem ce punem și ce nu punem. No, hai să reluăm acum brânzeturile tari, cam ce avem pe aici. Brânzeturi tari, un exemplu foarte clar pe lângă, cașcavalul pe care l avem la noi ar fi cheddarul, Emmentaler, avem aici niște gruyere. Toate au gusturi diferite, Emmentalul e dulceag, gruyerul are o textură fantastică, are un gust de lapte profund. Aici avem o brânză tare afumată. Da, e ca și cașcavalul afumat de la noi, numai că e din alb, da, avem și de la noi, de la Apuseni, Torotskoi, asta e senzațională brânza. Întoarce să vedem. Da? E extraordinar de lux. Și de la francez ce mai avem? Charmidor, care este un pic moale, dar tot din familia asta. E feliată, e ceva între. Și ce mai avem acolo? O bucată de unt sărat. Pe asta o să punem și pe el acolo printre ele. Și din Olanda ce am mai adus noi? Asta e o brânză matură. Cu crustă de roșie și asta cu muștar. Și venea tot felul de variațiuni, cu alte condimente. Aia aproape ca parmezanul de tare deja, e foarte... Am ținut eu în frigider. No, hai la brânzeturile cu mucegai nobil. Ce avem aici cu mucegai albastru. Stilton e ăla. Stilton, avem Blue Fu. Gorgonzola poate încăpe aici foarte bine, pe care noi n-am pus-o pe platou, dar de ce nu? Bavaria Blue, Dor Blue, Roquefort, care e senzație de oaie. Și atât de bună, se Roquefort original. Și aici ce avem? Brie de Meaux. Asta e un brie de la mama lui de acasă. Și camembert. Camembert care de data asta văd că e de la Coi foarte bun. Am mai luat. E ok, e bun. Și tomul pe care l-am... Asta e preferata mea dintre astea. Brie, tom
și roquefort, astea 3 și ceva. Asta e o brânză așa de cremoasă, dar cu aromă specifică. Asta când o desfaci, trebuie să o pui în cutie în frigider separat. Da, și aici ce mai avem? Brânză de capră. Exact. Fapt, și aici pe brânză proaspătă e făcută rulou cu condimente și... Una e cu ananas și una e cu piper, cred că Da. ăsta se găsesc tot timpul în Lidl. Ce lipsesc și nu se pun în combinația asta? Pentru că noi avem foarte multe variante de platouri cu brânzeturi și mezeluri. Bă, dacă le facem în stil românesc, e cu totul altceva. Da, mai punem caș, telemea, roșii, ceapă. Da, Nu, depinde aici de astea, ce vrei nu, să faci, aici de nu se tematică. potrivesc. Tematica asta este platoul ăla care se consumă cu dulceață, cu fructe, cu nuci, alune și se bea se acompaniază și se potențează practic toată savoarea cu vin roșu. Da, pentru că aici nici măcar mozzarella nu ar merge. Nici dacă ar fi vorba. să Deci o aici luăm n-are așa. ce căuta mozzarella, n-au ce căuta roșii, nici cherry, nici necherry, nici cum. Deci nu. Aici o să vedeți cu ce le asortăm. Și acum hai să vă arătăm și ce gen de mezeluri se potrivesc în contextul ăsta. Iar aici avem acum selecția de mezeluri. În principal, pentru genul acesta de charcuterie borza de platou de brânzeturi și mezeluri, vrem să ținem un picuț mai neutru în ale gustului. Oricât de mult ne place, alte chestii trebuie să se potrivească tot împreună. Așa că, de exemplu, avem aici salam de Milano, avem chiar și salam un picuț mai... Crud uscat, e foarte uscat, important, da. Marli, știi, că nu punem salam de vară, Da. știi? Sau salam de șuncă, ăla nu se potrivește aici și oricât de mult ne-ar plăcea merzelurile noastre de casă de la Arad, cârnațul nostru n-are ce căuta. Da. În contextul ăsta vă pot face un platou tradițional extraordinar, dar nu aici, pentru că alea au mult usturoi, nu, aici discutăm de mezeluri crud uscate, unele chiar neafumate, altele afumate și într-adevăr este un salam italian, da, care se potrivește foarte bine cu toate brânzeturile alea și poate fi mâncat cu fructe sau cu dulceață sau așa. Ce avem aici? Asta e la limită. Da, mortadela e la limită. Merge în context. Salam cu ce este? Cu crustă de brânză. Crustă de brânză, Foarte bun. Tot așa uscat. bresaola, Bresaola. uscată, un salam Exact. de Sibiu. Salam de Sibiu care e lux. Da, ăsta într-adevăr un salam de lux, uscat, care se potrivește. Da, aici iarăși la limită două chestii, dar sunt bune. Da. Merg, că nu sunt foarte afumate. Cotlet haiducesc. Și ce mai avem? Bacon. Da. N-am acum prosciutto, uite, de exemplu, în momentul ăsta n-am prosciutto în casă și nici Schwarzwälder și încă din aia și încă pădurea neagră, că aș fi pus. În schimb, am adus de la Viena, e un salam, ăsta e salamul de gustare, cum zic, e de foarte bun, e un pic afumat și totuși nu-i salam, așa să zici, ordinar. Și ce mai punem pe platou? avem, Pateuri de ficat. Pateuri de picat. Terină. Asta este o terină de porc cu jeleu. Ridic un pic să se vadă, are jeleu deja acolo, da. Da. De E fructe. cu lingonberries, da, un fel de cranberry, jeleu, Da. foarte bun și aici Iar împuteți aici în scuțe din avem, frigider, foie gras. Foie gras, pe care îl ținem închis ca să nu se oxideze. Exact, și în frigider îl țin acoperit și cu folie sub chestia Da, aia. deci, Cu asta trebuie să ne gândim că trebuie pus în recipient închis, Da. știi? Să-l punem în ceva mic, cu capac, printre astea și musafirii și așa un pic de foie gras, un pic de dulceață sau de jeleu. Arată acum, că n-am arătat, Marli, dulceața de ceapă, jeleu de gutui și ce am mai adus din spate, din cămară, niște castraveciori. Pune-le acolo că le filmez eu așa. dulceața de ceapă. Da, jeleu asta e dulceață de gutui. ceapă roșie, vă las link-ul în descriere, asta e senzațională. E perfect în contextul ăsta, am pus în două boluri mici. Asta este jeleu de gutui. Arată un pic cu lingurița, cum tremură aici. Și cât e de fain. Super, cât e de bun asta cu brânză de capră, cu toate merge. Și ce mai avem acolo? Castraveciori mici aia ca cornișon, puși în oțet. Cine vrea poate pune și măslină, dar mai mult de atâta nu. Deci asta e... Depinde de la și de casă. pentru Nu că nu cine se mai face. potrivesc după aia. Și acum o să trecem la tăiat, feliat, pregătit montat. și pe urmă o să vedeți cum le montăm. Acum ne-am pregătit așa pe categorii. Grisine, crackers, bruschete, fructe. Da? Cum sunt tăiate? Arată tu aici, Marli. Tăiate în felii Subțiri, subțiri. bineînțeles că pe sunt lung. cu cotoarele scoase, dar le ținem apropiate să nu se oxideze, da? Exact. Merele la fel, strugurii spălați, desfăcuți în buchetele mai mici. Da. Aici o tavă plină cu carneturi, câte avem vreo 8 feluri, bresaola, bine, ideea e că am zis că am 5-6 feluri de mezel și vreo 6-7 de brânzeturi. Și atunci suntem ok. Și acum trecem din coace cu castraveciorii murați, jeleu de gutui. Da, unele brânzeturi, da, e dulceață, am văzut-o.
Uite, brânza afumată, cașcavalul afumat din alb, l-am făcut un fel de rulouri, chestia că se mai și rup. Asta e franțuzească șamidorul. Acolo ce ai? Cubulețe de Emmentaler. Aici avem o mandarină desfăcută ca pe vremuri, ca o floare. Cheddar uitat în pătrățele, că erau gata felii, dar nu s-au putut rula, s-au rupt. Aici am pus în 2 borcanele minuscule foie gras. Da. Și îl ținem așa închis și fiecare musafir își ia și pe urmă închide înapoi borcanele, că mai trebuie mai suplimentăm. Și aici restul de brânzeturi, o să vedeți cam cum le-am lăsat așa, uite. Bucata de brânză de capră, roll, îi ca atare, iar brânza aia, nu mai știu care era, blue, nu știu cum. Aia de lângă, da. Acum la camembert o rotiță o lăsăm întreagă, o rotiță e tăiată parțial, cine vrea și mai taie, că o să punem tacâm de tăiat, avem un decuțitor special de brânză, o să vi-l arate Marley. Da, Stilton-ul tăiat, se cam sfărâmă, vedem ce mai e pe acolo. Aia de apusene e senzațional, am mâncat, cred că 20% din ea cu Marley până am tăiat-o. Toroțcoi, brânza de apuseni. Uite aici cum am făcut, arată un pic la brie. Da. E gata tăiată felii. Dă tu cu mâna să vadă. Da. Că-ți felii, dar e pus înapoi, ca să avea și forma aia faină, da. Brânza tom, așa. Tot așa. E bine să lăsați și bucată să se vadă ce e și atunci să mănâncă, să mai taie pe măsură ce tăiam. La fel am făcut și cu brânzele alea olandeze. Una din ele e complet întreagă și aia cu muștare are niște feliuțe începute. Și acum la treabă. Acum pentru că platoul ăsta e de ziua lui Marlene și ea și-l face și o să vină musafiri, am decis să montăm pe o tavă mai elegantă, da? Nu neapărat pe fundul ăla de lemn. Acum charcuterie board de lemn, e scândura, dar va fi platter. Îl facem pe platou. Marlene, dă-i drumul cum vrei. Ce mai putem pune? Miere. Dacă noi avem pelteaua de gutui, dar se poate pune miere cu care să-ți picuri bucățelele de mezel și de... Da. Marley, lasă că e destul, rămân pe lângă. Și atunci ce avem pe lângă? Toate astea de crackers, nuci alune, fructe uscate. Uscate și alea o să le punem în ceva, nu le lăsăm în plastic. Da. Și untul. Da, untul l-am pregătit și pe ăla, sigur. Ați văzut, nu e greu, aici ceva superb. Vă dați imaginația să zburde cu tot de brânzeturi și mezeluri. Noi acum așteptăm invitați, să ne revedem cu bine la următoarea rețetă. Nu uitați like, share, subscribe și să ne reauzim cu bine. Sărbători fericite!